Am găsit o schemă interesantă pe internet. Este un oscilator cu autoblocare. El produce o oscilație scurtă, după care apare blocarea oscilației și se repetă cu o anumită frecvență. De fapt, obținem o tensiune alternativă, având în vedere oscilația cu un prag spre plus și unul spre masă, deci blocare. Ce obținem cu acest oscilator? O creștere de tensiune de la 1,5 V a bateriei sau, dacă avem un acumulator, 1,2 V, la o tensiune care duce la iluminarea unui număr de LED-uri. Eu am încercat în jur de 24 de LED-uri, câte 4 pe canal. Deci, de la o baterie vom aprinde toate LED-urile, ceea ce e o chestie interesantă, având în vedere că alimentarea se face la 1,5 V. Mare componență, deci un tranzistor. Aici am notat unul de tipul 2M55, se poate folosi și alte versiuni, nicio problemă. O rezistență sau putem folosi un potențiometru pentru atacul bazei tranzistorului și un transformator sub forma unui tor de ferită în care bobinăm un număr de spire. În cazul de față avem 50 de spire. Am folosit un alt tor în care am bobinat 22 de spire. Se pot folosi și mai puține spire, dar asta în funcție și de calitatea torului pe care îl utilizăm. Cel de 50 de spire în cazul aici menționat, deci un conductor dublu, de fapt două conductoare unul lângă celălalt și bobinate deci în paralel, obținând astfel un număr de 50 de spire. În urma bobinării vom obține două bobine, să zic așa, unul primar și unul secundar. Vom lega capetele primarului cu secundarului de pe cealaltă parte a torului de ferită, după care realizăm schema respectivă. Am realizat acest circuit. Aici avem tor de ferită bobinat cu un număr de 50 de spire. Aici avem un număr de 24 de LED-uri. Am realizat încă o mică jucărie cu un tor mult mai mic și un număr de 22 de spire. În primul caz avem 2M55. În al doilea caz avem un B de 237. Să facem un mic test. Am un acumulator vechi, foarte vechi. Cred că are mai mult de 14 ani. E praf, deci nu mai are tensiune deloc în el. Dacă măsurăm acest acumulator, vom măsura că avem 284 de mV. Facem un test pentru acest oscilator, să-l alimentăm. De la am alimentat această sursă de tensiune și vom încărca pentru câteva secunde acumulatorul pe care l-am prezentat. Deci facem o mică încărcare acestui acumulator. În jur de 10 secunde, eu spun că e un timp suficient. Suficient cât l-am încărcat. Să vedem acum tensiunea pe el, deși
Asta e o tensiune mai mult de suprafață. Avem 1, dar vedem că se descarcă rapid. Și alimentăm circuitul respectiv. Dacă îl alimentăm la un LED, un singur LED, observăm LED-ul respectiv că nici nu se aprinde. Deci tensiune foarte mică. Trebuie 1,7 V, 1,8 V. Având în vedere că sunt foarte multe LED-uri legate câte 4 în serie și avem 6, 2, 3, 4, 5, 6, 6 legate în paralel, observăm aprinderea lor. Același lucru se întâmplă și la montajul realizat cu un tor mai mic și cu un BD237. Nu fac contact. Observăm aprinderea lor. Același lucru obținem și cu o baterie de 1,5 V. Formatul AA. Deci dacă observăm aprinderea LED-urilor. Acumulatorul încărcat câteva secunde. Deci o soluție interesantă de a aprinde mai multe LED-uri cu o baterie de 1,5 V. După cum am arătat și în schemă, se poate folosi în locul rezistenței de 100 ohmi un potențiometru. Cu ajutorul lui vom putea să deschidem baza, să dăm o anumită tensiune bazei pentru tensiunea care o generează la ieșire. Deci aici avem semireglabilul. Și observăm aprinderea LED-ului și celorlalte LED-uri. Iar dacă răsucim din semireglabil, observăm o scădere de iluminare a LED-urilor. Putem să stabilim o anumită valoare a rezistenței și putem elimina acest semireglabil. Acum observăm scăderea progresivă a iluminării LED-urilor datorită descărcării acumulatorului care a fost încărcat doar pentru o perioadă foarte scurtă. LED-urile încă funcționează, iar dacă încercăm măsurarea acumulatorului, chiar dacă iluminează foarte slab, totuși iluminează la vedem acum o pulsare a LED-urilor. Avem o tensiune de 370-380 și scade. Deci tensiunea scade rapid și totuși avem LED-uri care încă iluminează.
Deci la o tensiune foarte mică avem o tensiune suficientă pentru aprinderea, atenție, a 4 LED-uri legate în serie.